fii undeva la țară, să asculți un sunet, să te uiți la păsări, la copaci, la zborul păsărilor, la cer, cum arată cerul. Din când în când să vă dați stop. Să spuneți stop, să ascultați vântul, să ascultați păsărelele, să ascultați vocile, vibrațiile, mirosurile, să le resimțiți, pentru că trece pe lângă ele. Și stopul ăsta vă ajută să rămâneți în prezent. Haide, Adi, vreau să mă joc și eu bulboacă. Hai aici. Grandmother saw the film, it was broadcasted on the national television on Friday evening, right after the main diary, which is at 8 o'clock p.m. And she was like, Deci avem una din interpretele principale și un rol secundar, dar destul de important în film și am înțeles coproducător la acest film independent. Apar mai des pe generic decât în film. Loparu, poate unii dintre voi îl cunoașteți, are ambiție, scrie frumos. Noi am zis, hai să facem un film. Au jucat mulți blogări și două actrițe de la Teatrul Național. Una este cu noi și este vorba de Elena Ivanca. În film eu fac o masă, de fapt, specială pentru usturoi, care este un fel de bulibaș al țiganilor. Și aceeași masă vreau să vă prezint de seară aici, la celălalt. De la noi, de la Seveș. Da. De țigan, ăștia cazantii. Da. Da. O
murit o fată de-a lui tot cu țigar, dar nu de rasă de lui. Deci la era lăieț, la ea de 10 lăieți, la ăștia sazanghii. Căldărari. Da, și cum îl chema pe tata lui fata? Pe tata de îl chema Stănescu Ioan. Și porecla? Porecla? Au zis Usturoi.